dimineața, băieți și fete! Am plecat de la jegul acela de hotel și înainte să pot să plec din Varșovia trebuie să merg să iau un sticker cu Polonia, pe care sper să nu mai pierd, dar o să încerc să curăț puțin cutia înainte să-l lipesc, pentru că ieri nu m-a dus capul unde a ajuns de mult. Simbolul universal al centrului vechi. Piatra cubică. Când ai de piatră cubică știi că ai ajuns în centrul vechi. Wow, asta l-am văzut aseară. Ok. Uite Praxis, un MT-09. Așa, hai să căutăm și să venim. Mă rog, un sticker. Gata, dragilor, am terminat cu Varșovia și Polonia. O să mă îndrept către Vilnius. M-am înșelat ieri când v-am spus că următoarele traversări vor fi doar de 350-400 de kilometri, pentru că până în Vilnius astăzi am 468 și îmi zice că ajung la 6. 5 ore jumate. Hai să vedem. Varșovia e un oraș foarte frumos. Centrul vechi e foarte mișto și e o combinație din asta între vechi și modern, dar nu e făcută cum să zic, cu prost gust. Nu e chicioasă, știi? Și se construiesc, cred că, 10 clădiri noi, 10 zgrieduri noi în zona asta unde sunt acum. Singura problemă pe care am avut-o a fost cu cazarea. Știi ce-ți iese dacă mănânci mâul din mijlocul lui mulțumesc? Hai să vă zic o poveste. Eram la facultate și trebuia să depun o cerere la decan să-mi deconteze abonamentul RATB. Și am scris cererea în Word, știi, electronic. Am printat-o, am semnat-o și când m-am dus la secretariat și am lăsat cererea acolo, m-am mai uitat o dată pe ea să văd dacă am scris toate datele corect. Și ce să vezi, că la sfârșitul cererii am scris, mâncând mâul acela de care v-am zis, scria vă mult muiesc, Cătălin Ogioiu. Și asta am pățit și eu cu cazarea din Varșovia. Ai fost mulțumit? Nu, am fost mulțumit. Am pierdut 2 ore aseară degeaba. Plus că a fost o văgăună, o magheriță, cearceafurile nu erau schimbate. Și nici măcar prosopul care era în cameră și eu nu mi-am dat seama că fusese deja folosit și după ce mi-am făcut dușa aseară m-am spălat cu jegul ăla de prosop. Dar da, hai să trecem peste prostia asta. Nu prea mi-au plăcut drumurile în Polonia. Deși am vorbit cu un prieten și el mi-a zis că din toate țările astea baltice, lui a plăcut Polonia din punct de vedere al drumurilor cel mai mult. Nu știu, pe mine m-a enervat foarte tare drumul la expres de ieri, dar în schimb Varșovia este superbă. E un oraș foarte, foarte, foarte frumos. Vă recomand cu mare drag să veniți aici. Dar gata, hai să ne așezăm la drum. S-a făcut iară ora 12 după masă. Nu știu cum dracului reușesc să plec atât de târziu de fiecare dată. Hai că am ratat drumul, dar cu ocazia asta vedem și pârâul, care e cât Dunărea. Vistula parcă se chema, nu? Gata, am ieșit de pe autostradă și spre fericirea mea asta nu este un drum expres, este pur și simplu un drum național. Asfaltul e foarte bun. Am prins și vreo 2-3 viraje. M-am oprit într-o benzinărie să fac presiunea în rost, pentru că atunci când am plecat din Germania i-am făcut presiunea și manometrul de la benzinărie nu era calibrat. Și numai bine că aici am reușit să mai scot aer din roți în loc să bag. Măcar mai faci o depășire, mai una alta, știi ce zic? Hai că în ritmul ăsta o să ajung la Vilnius poi mâine. M-am mai oprit o dată să-mi fac chiarăși presiunea în roți cum trebuie. Cred că am stat vreo 20 de minute să-mi dau seama cu cât e defazat manometrul de la benzinărie față de ce cidește motocicleta, dar am reușit în sfârșit, am 2.9 cu 2.5.
Ok, super. Am schimbat și bateriile la GoPro-uri. N-avem decât să-i dăm. Bă, ce v-am spune că ne apropiem de granița cu Lituania, pentru că e coada asta de tiruri în dreapta mea de vreo 3-4 km. Da, mă, uite granița în față. Hai că o să opresc camera să nu se ia ăștia de mine și ne vedem după aia, după ce trecem în Lituania. Auziți? Știți voi vorba aia, dacă ești prost de mic când ești mare doar te joci? Și unde credeți că m-a dus GPS-ul meu către Vilnius? Lituania. Prin Belarus. Iar granița aia unde am fost mai devreme e granița dintre Polonia și Belarus. E de la sine înțeles că nu voiam să merg prin Belarus, adică am dus acolo la vame și salut, salut. Bă, nu te supăra, o întrebare cretină. Ce țară e în partea aia? Belarus. Și zice, stai liniștit că nu e nici primul, nici ultimul care pățește asta, că toate GPS-urile, dacă dai să mergi către Vilnius, îți dau prin Belarus pentru că e drumul cel mai scurt. Și să scurtăm povestea lungă, sau cum zice englezul, long story short, n-am avut viză, așa că n-am putut să intru prin Belarus. Și repet, nici măcar nu voiam să intru prin Belarus, da? Așa. Și acum trebuie să mă întorc 250 de kilometri. Adică trec cumva să ocolesc granița asta cu Belarus și să intru după aceea în Lituania. Dar da, deviza drumului de astăzi, dacă ești prost de mic, când ești mare doar te joci. Pe de altă parte, dacă nu s-ar fi întâmplat asta, mă rog, nu neapărat asta, dacă nu s-ar întâmpla din asta, așa, din când în când, n-ai mai putea să spui că e o aventură, nu? Da, îi dau un pic mai tare pentru că vreau să mă îndepărtez de granița cu Belarusul. Nu știu, nu mă întrebați de ce, dar am un sentiment așa un pic dubios și sunt un pic paranoia. Wow, hai că am greșit-o, dar am greșit-o bine. Uite cât de frumos e lacul ăsta aici. Știți ce am observat? Că s-a schimbat vegetația. Nu prea mai sunt foioase. Sunt mai mult conifere. Și aș vrea să puteți simți cât de mișto miroase aici, în pădurea asta. Mă rog, nu asta, că e tăiată. Mai încolo. Să știi că pe de-o parte nu pare rău că am greșit drumul, pentru că... Wow! Uite-te aici! E perfect drumul ăsta. E perfect! Deci dacă n-am eu cel mai tare GPS din lume, fii atent pe unde m-am băgat. Ok, și dacă toți suntem la drumul ăsta lung, cred că este o ocazie bună să facem un mic review al echipamentului pe care mi l-am cumpărat. Pentru că nu sunt deloc mulțumit de casca pe care am luat-o. AGV-ul ăsta e o cască de 700 de euro și după ce am plecat de dimineață din Varșovia, mi-am dat seama că aerisirea asta de sus, atunci când e închisă, zbârnie extrem de rău și face un zgomot în cască. Deci că îți dă cineva gaură în creier cu bormașina. A trebuit să mă opresc acum să o lipesc. Adică am închis-o și am lipit 2 sticăre peste ea ca să nu mai zbârnie. E atât de zgomotoasă, atât de enervantă. Astăzi e duminică, mâine o să le dau un mail celor de la Motoin să văd cum pot să trimit casca înapoi. Sper să o primească înapoi pe garanție când o să ajung în Germania. Sunt extrem de supărat. M-a creierit toată ziua, nu mai suportam, a trebuit să mă opresc să o lipesc. Și iartă-mă, dacă era o cască de 200 de euro, mai ziceam, bă, dar am dat 700 de euro pe ea, lasă-o în paștele, mă, frățioare. Sper să fie doar bucata asta pe care am primit-o eu cu problemele astea la aerisirea de sus, pentru că altfel nu. O să vă mai spun ce și cum după ce încerc să vorbesc cu cei de la Motoin, să văd dacă o primesc înapoi pe garanție. Dacă o primesc înapoi pe garanție și îmi trimit alta, care nu o să mai facă zgomotul ăsta infernal, atunci poate să mai dau o șansă căștii astea, dar deocamdată nu.
Adică am plecat la un drum de 5.000 de kilometri și risc să-mi stric toată excursia din cauza unei tâmpenii, din cauza unei mizerii. Am mâncat de draci. Vă las acum, cred că o să rămân fără baterie la pack-ul ăsta de Bluetooth. Și ne auzim când ajung la cazare în Vilnius. A fost o zi tare lungă, m-am rătăcit. Am ajuns la granița cu Belarus, în loc să ajung la granița cu Lituania. Am ocolit vreo 80 de kilometri, cred. Casca m-a lăsat la greu. Gata, am găsit cazarea din Vilnius. Să-mi bag. Trebuie să faci treasure hunt la ăștia ca să găsești cum să intri la cazări. Îți dau că rezervarea este făcută pe o stradă și după aceea trebuie să intri prin pizdea, prin altă parte, într-o curte, pe lângă niște scări, printr-o barieră, prin să-mi bag. Da, spuneam mai devreme când mi s-a terminat bateria că astăzi a fost o zi foarte lungă, deși am avut doar 450 de km, am stat 9 ore pe motocicletă. Parte și din vina mea pentru că m-a rătăcit un pic. Vreau să mă duc acum să duc bagajul sus și după aia să ies să mănânc ceva că sunt lihnit. Hai, ne vedem mâine. Ciao!